hrana care nu hrănește. Aș vrea să ne rugăm înainte ca Domnul să ne călăuzească prin cuvântul Lui. Nu este un cuvânt ușor. Aleluia! Tăticule bun, aducem înaintea Ta cuvântul acesta, Doamne, pe care L-ai pus. Te rugăm, Doamne, ca Tu să-l faci să pătrundă în inimile noastre, să ne schimbe, Doamne, după chipul și asemănarea Ta, Doamne, căci Tu ești cuvântul, Doamne. Și Tu ai spus că trebuie să ne reînnoim mintea cu cuvântul Tău, Doamne, Dumnezeul meu. Și să avem gândul lui Hristos. Aceasta este porunca pe care ne-ai dat-o, Doamne, prin apostolul Tău, Pavel. Voi să aveți gândul lui Hristos. Și îți mulțumim, Domnul nostru cel prea înalt, că ne binecuvântezi și că Tu ești prezent aici, în această zi. Te laud, Tată Sfânt, și Te preamăresc pe Tine. În numele Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, m-am rugat. Amin. Aleluia. Astăzi suntem foarte puțini, dar nu ne împiedicăm de lucrul acesta. Știm că sunt mai mulți. Povestea la un moment dat, fac o paranteză, ascultam pe fratele Richard Wurmbrand, am citit și cartea aceea lui și spunea predici din celula întunecată, are el o carte care se intitulează așa. Și spunea că el efectiv predica în celulă când era acolo. Și era sigur că îngerii lui Dumnezeu pot să ia cuvântul ăla și să-l ducă mai departe, să-l audă cineva. Atâta credință avea acel om. Și sunt multe exemple în Vechiul Testament, dacă vă uitați, unde Domnul spune profeților lui, du-te și strigă în pustie. Să strigă în pustie la cine? Să audă cine? În spirit se aude, fraților. În spirit este luptă. Dumnezeu, când a vorbit și ne-a făcut pe noi din țărâna pământului și a creat pământul, nu era nimeni. Să zică, eu cu cine vorbesc aici? Este viață, chiar dacă noi nu vedem. Este viață. Dar să revenim la subiectul nostru de astăzi. Deci am numit predica de astăzi, cum am spus mai devreme, hrana care nu hrănește. De unde mi-a venit ideea acestui cuvânt? De acestui titlu și m-am rugat Domnului și mi-a venit în minte acest subiect. Zilele acestea de sărbătoare, Crăciun, Revelion și așa mai departe, am tot mâncat tot felul de bazaconii și într-o zi stăteam și mă gândeam așa, mâncam, nu mai știu ce mâncam, lucruri din astea de porc, tot felul, cum le spunem noi, porcării, adică tot felul de produse din porc și le spunem porcării, așa. Și mâncam și îmi dădeam seama că aveai o senzație de sătul, că ești sătul, dar îmi dădeam seama că nu te hrănește hrana aceea. N-aveam mă simțeam așa, gol. Și e un paradox, că deși te simți plin, totuși mă simțeam gol. Adică era ceva așa, zic, ceva nu e în regulă. De ceva vreme, de vreo câțiva ani, bine, de mult am adoptat chestia asta, dimineața mâncăm cereale cu iaurt, cu lapte, și tot felul, musli, semințe din acestea le punem și asta e hrana noastră de dimineață. Și aia într-adevăr hrănește, adică o simt că te hrănește. Deci nu vă faceți griji, nu vă țin o predică despre nutriție. Astăzi nu suntem la o predică despre nutriție, nu. Dar vreau doar să vedeți, să fac o paralelă. Și de multe ori deci mănânc un bol din acela de cereale și îmi ține până la 1 lejer, 1, 2, n-am nicio să zici că mi se face foame. Când am mâncat porcării din astea, am tot mâncat, de asta am zis, asta nu hrănește. Mâncai și mai târziu, până în 12 deja ți se făcea foame, începea să se facă foame. Și mi-am dat seama, zic, Doamne, cât de neînțelepți suntem, mâncăm numai lucruri care nu ne hrănesc. Și am zis, oare așa este și în spirit? Așa ne comportăm și în viața noastră de zi cu zi cu Domnul, în umblarea noastră cu Domnul? Dacă așa se întâmplă, trebuie să luăm atitudine și să facem ceva. Deci noi acum, trăind în vremurile astea de belșug, de multe ori ne hrănim trupul și Duhul cu lucruri care nu ne hrănesc. Efectiv nu ne hrănesc. Spunea un tip odată, tot așa, un tip care vorbea despre nutriție, dom'le, dacă ai mâncat și după aceea te ia somnul, să știi că ai mâncat ce nu trebuie. Pentru că
normal, mâncarea pe care o mănânci trebuie să-ți dea energie, să te ridice, nu să te trimită la somn. Asta trebuie să facă mâncarea pe care tu ai mâncat-o. Mă rog, pe undeva avea el dreptate. O dădea și în alte aberații, că trebuie să mănânci nu știu ce în funcție de grupa de sânge pe care o ai. De parcă urmașii lui Adam știau fiecare, băi, eu am A2, am A3 și mănânc doar de-astea. Nu există așa ceva. Asta e o bazaconie născocită de unii. Dar ideea că aia mi-a atras atenția, că Dumnezeu, de ce după ce mănânci ți se face somn? Că ai mâncat ce nu trebuie. Și asta este. Deci mâncăm lucruri care nu ne hrănesc. Deci trăim vremurile astea de belșug, mâncarea este peste tot. Și cea care hrănește și cea care nu hrănește. Deci noi trăim în ziua de astăzi un lucru extraordinar. Te duci la magazin și găsești absolut orice. Tu nu trebuie să-ți mai faci pâine, tu nu trebuie să-ți mai faci griji că trebuie să tai găina. Ați văzut? Eu am trăit la țară multă vreme, am fost în vacanțele mele, petreceam acolo de când se termina toate vacanțele, și aia de iarnă, și aia de vară, și aia toate. E complicat, frații mei. Să stai găina, trebuia după aia să o jumulești, să o scoți din ea tot. Acum te-ai dus la supermarket, ți-ai luat găina, ai venit acasă, ți-ai luat găina tăiată, deja curățată, pârlită, tot. La fel și cu porcul. Îl tai, dacă nu e frig, nu ai unde să-l ții. E complicat, foarte complicat. Noi trăim niște vremuri foarte binecuvântate. Să nu ne culcăm pe ureche și să spunem că, Doamne, ce vremuri grele trăim noi, ia uite, n-am mai găsit, știu eu ce, la magazin. Nu mai aveau, cum au făcut ăștia după, nu mai era hârtie igienică. Ia întoarce de un pic înapoi vreo câteva sute de ani, vezi ce hârtie igienică aveau ei. Sau m-am dus și n-am găsit orice, spuneți, alegeți noastră. Nu trebuie să ne mai plângem, frații mei. Deci noi trăim vremuri de belșug în ziua de astăzi. Chiar și acum, în condițiile acestea, aduceți-vă aminte când a început pandemia asta, la început, acum, chiar fix acum un an, era, mai în primăvară, toată lumea a năvădit și a golit de făină, a golit mălaiul, nu mai găseai mălai, nu mai găseai făină, nu mai găseai zahăr, nu mai găseai nimic. De-au trebuit să pună ăștia, n-ai voie să mai cumperi decât 4 pachete de făină maxim. Era pe la Kaufland, mi se pare. Alții au făcut, până în America mi se pare că au făcut, dacă cumpărai mai mult costa, dacă cumpărai doar un pachet, costa 5 lei. Dacă cumpărai 10 pachete, costa 20 de lei. Bun. Deci trăim vremuri în care găsim orice. Și lucruri care hrănesc și lucruri care nu hrănesc. Pentru trup, magazinele sunt pline cu tot ce vrei și ce nu vrei. Hrana sănătoasă care hrănește și hrana sănătoasă care nu hrănește. Pentru suflet, revenim. Ne apropiem de partea care ne interesează pe noi cel mai mult. Pentru suflet de asemenea. La fel găsești și pentru suflet ce vrei și ce nu vrei. Noi știm din cuvântul Domnului, cuvântul lui Dumnezeu este adevărata hrană pentru duh și suflet. La Ioan, capitolul 6, la 51 la 58, vă rog să mă ajutați și pe mine cu scripturile aici. Deci la Ioan, capitolul 6, Domnul nostru Iisus Hristos vorbea cu acești iudei, capitolul 6 de la 51, și la un moment dat spune un lucru care pe ăștia îi șochează, unii chiar și l-au și părăsit. Și zice așa, de la 51. Eu sunt pâinea vie care s-a pogorât din cer. Dacă mănâncă cineva pâinea aceasta, va trăi în veac. Pâinea pe care o voi da eu este trupul meu și pe care îl voi da pentru viața lumii. La auzul acestor cuvinte, iudeii se certau între ei și ziceau, cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Iisus le-a zis, adevărat, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului omului și dacă nu beți sângele lui, n-aveți viață în voi înșivă. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Căci trupul meu este cu adevărat o hrană, trupul meu este cu adevărat o hrană și sângele meu este cu adevărat o băutură. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu rămâne în mine și eu rămân în el. După cum Tatăl este viu, m-a trimis pe mine și eu trăiesc prin Tatăl. Tot așa, cine mă mănâncă pe mine, va trăi și el prin mine. Astfel, pâinea care s-a pogorât din cer nu e ca mana pe care au mâncat-o părinții voștri și totuși au murit. Cine mănâncă pâinea aceasta va trăi în veac.
Domnul Iisus Hristos, când zice de trupul lui, vorbește de cuvânt. Pentru că El este cuvântul. Iisus este cuvântul lui Dumnezeu. Biblia pe care o citești este Iisus. Și vedem că în ziua de astăzi Biblia este peste tot. Deci nu pot să zic că nimeni, domne, n-am de unde să iau Biblia, n-am unde să o găsesc. Nu e nicăieri. Nu, frații mei. Cum este belșug de hrană, este și belșug de hrană spirituală. Trebuie doar să o cauți. Vedeți că tot acest belșug se reflectă și, cum e natural, se reflectă și în spiritual. Dumnezeu nu lasă lucrurile aiurea. El le pune și le face așa cum trebuie. Deci Biblia este peste tot. Se predică la televizor, e pe internet, se găsește de cumpărat. Da? Dar în același timp sunt și o grămadă de alte lucruri care nu hrănesc, spiritual vorbind. Tot ce este pe la televizor, tot ce este pe la radio, tot ce este pe internet, cărți, tot felul de cărți de ezoterice, tot felul de cărți care se adresează strict sufletului. Vei găsi câte vrei, yoga, budism, hinduism, ce vreți dumneavoastră. Sunt acolo și Dumnezeu le îngăduie. Pentru că este la fel cum este natural. Ce este pentru trup, bune și rele, așa este și pentru duh. Bune și rele. De ce? Ca omul să aleagă. Totdeauna Dumnezeu l-a lăsat pe om să aleagă. Că mulți întreabă, zice, de ce a lăsat Dumnezeu, a pus pomul al cunoașterii binelui și răului acolo și pomul vieții în partea cealaltă? Pentru că Dumnezeu l-a lăsat pe Adam să aleagă. Doar i-a dat un sfat. Din pomul cunoașterii binelui și răului să nu mănânci, că în ziua în care vei mânca din el vei muri. Bineînțeles, unde s-a dus întâi, drept la ăla s-a dus. Este ca în videoclipul ăla, ca să arate că oamenii sunt atât de curioși și nu ascultă, puseseră în mijlocul unei intersecții undeva, unde erau trotuare mai multe, trecea multă lume, puseseră un buton roșu și a scris pe el, nu atingeți, pericol de nu știu ce. Și au lăsat o cameră de la vedere acolo ascunsă să se vadă cum oameni mari, nu copii, veneau oameni maturi. Se uitau în stânga, în dreapta, a fost, sau începea să urle o alarmă, făcea cătat. Venea un polițist, de ce ai pus aici? Oameni maturi. Omul totdeauna când îi spui să nu facă, nu știu ce, caută să se ducă exact acolo, unde îi spui să nu. Nu pune mâna acolo. Mă duc și pun mâna direct acolo. Deci vedem cum se reflectă ce este în natural, se reflectă și în spirit. Deci aceste lucruri, o grămadă de lucruri care nu hrănesc spiritual, ba din contră golesc sufletul. Problema noastră ca oameni, pentru că avem o problemă, este că noi ne hrănim doar cu ce ne place, fraților. Asta este problema noastră, pentru că ne hrănim doar cu ce ne place, nu cu ce trebuie să ne hrănim. Și asta se întâmplă cu toții. Nu putem să negăm lucrul acesta, nu cu ce trebuie să ne hrănim. Și asta arată lipsă de înțelepciune, asta arată lipsă de maturitate. Și în spirit, și în natural. În special în natural. Nu mănânc de aia că nu-mi place. Nu mănânc de aia că nu-mi place. Dar vreau să vă puneți într-o postură la un moment dat. Ia să, nu zic acum, nu doresc nimănui. Când ajungi de pățești ceva, ai o boală, și îți spune doctorul, nu trebuie decât să mănânci supă de pui fără sare, fără aia, o zeamă lungă acolo, de n-are niciun gust. Ce faci? Zice, de asta depinde viața ta, dacă mănânci și vezi mori. Ia să vezi atunci, cum nu mai zici că nu-ți place. Trebuie să mănânci ca să trăiești. Așa suntem cu toții. Mâncăm și asta este problema noastră, și în spirit și în natural. Luăm doar ce ne place, nu ce trebuie și ca ce ne hrănește. Și în materie, de cele mai multe ori, dorințele și obiceiurile noastre culinare reflectă dorințele și obiceiurile noastre în materie de hrană spirituală, fraților. Eu așa cred. Dacă nu ne impunem să mâncăm ceva care nu e gustos, dar e sănătos pentru tine, e vorba de disciplină, așa cum a spus soția mea. Dacă nu-ți impui să faci lucrul ăsta, așa este și în materie de spirit. Și nu vorbesc doar de ezoterism aici, că ne uităm. Uitați-vă eu mă uit la mine.
și de multe ori, hai să văd un film creștin. Bine că nici nu au profesionalismul celor de la Hollywood, cei care fac filme creștine, dar de multe ori te uiți și mă forțez să mă uit la acel film creștin. Foarte puține filme creștine la care am putut să mă uit, da, dom'le, mă uit, uite că îmi place. Fratele meu, dar dacă e un film SF cu roboți și cu nave spațiale și cu mai știu eu ce, imediat, gata, stau și mă uit, îmi place, marfă. Hrană care nu hrănește. Am văzut un film zilele astea, ne-am uitat, ia să vedem, nu știu ce. Groaznic. Bine, el așa, din punct de vedere, ok, dar nu. Spiritual vorbind, n-am dormit bine toată noaptea. Nu era film de groază, nu văd, dar era un film de ăsta de duzină. Unii care trebuiau să scape pe alții de pe nu știu unde și dă-i și împușcă-i și așa, gen cum erau filmele alea odată cu Comando. Dar nu hrănesc. Deci să ne uităm la lucrurile acestea și noi trebuie să ne impunem obiceiurile spirituale. Dacă suntem avizi după mâncarea care ne gâdilă simțurile și respingem cu desăvârșire hrana sănătoasă, eu acum nu vreau să spun că, domne, trebuie să mănânci doar orez fiert sau mai știu eu ce alte prostii. Nu există așa ceva. Dar trebuie să ai în vedere că trebuie să mănânci mai mult hrană sănătoasă decât mai mult hrană gustoasă. Bine că de multe ori și aia sănătoasă e gustoasă, nu e neapărat. Asta pentru trup. Și pentru spirit la fel. De fapt, pentru spirit poți să mănânci doar de aia sănătoasă, chiar dacă nu-ți place. Pentru că este mai bine pentru tine. Deci zice așa, deci dacă suntem avizi după mâncarea care ne gâdilă simțurile și respinge cu desăvârșire hrana sănătoasă, care de multe ori nici nu arată, nici nu are gustul foarte plăcut, trebuie să ne cercetăm foarte atent să nu ajungem pe plan spiritual în postura din 2 Timotei 4:3. Hai să ne uităm la 2 Timotei 4:3 să vedem ce ne spune 2 Timotei 4:3. 2 Timotei 4:3. Zice așa, că își va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă. Cum am spus, ce e natural se reflectă din spirit, frații mei. Va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă, ci îi vor gâdila urechile să audă lucruri plăcute și își vor da învățători după poftele lor. Cădem în pericolul acesta, dacă noi avem tendința aceasta. Pentru că, ați văzut, de la început am văzut că tot ce este natural se reflectă în spiritual. Da? Își vor da lucrurile acestea ca să audă lucruri plăcute. Și nu e bine. Nu e bine pentru că de multe ori începem și nu ne mai place ce se predică, nu ne mai place ce spune Cutărescu, iar ne spune ăsta lucruri care suntem un pic cam ne dărâmă. E pesimist, pastorul Alex, am auzit și chestia asta, cine mă aude o să se supere, o să fie pe internet, da, asta e, nu pot să nu spun adevărul. Ești în pericol dacă ai atitudinea asta. Dacă ai atitudinea asta că nu mai îmi place ce predică ăsta. Știți unde ajungem? Unde au ajuns evreii. Ni s-a acrit sufletul de mana asta în fiecare zi. Acolo ajungem, fraților. Dacă începem să zicem că mie nu mai îmi place ce se predică în biserica asta. Nu. Ce se predică în biserica asta, mulțumesc Domnului, s-a predicat și se predică în continuare cuvântul lui Dumnezeu pur. Așa cum este. Și mulțumim Domnului pentru lucrul acesta. Cei mai mulți dintre noi suntem la o vârstă spirituală înaintată și trebuie să ne dorim hrana tare. La Evrei 5, 13 cu 14, ni se spune aici Evrei 5. La Evrei 5, 13 la 14, de la 13. Zice așa, Evrei 5, de la 13. Zice, și cine nu se hrănește decât cu lapte, nu este obișnuit cu cuvântul despre neprihănire, căci este un prunc. Dar hrana tare este pentru oameni mari, pentru aceia căror judecată s-a desprins prin întrebuințare să deosebească binele și răul. Deci uitați-vă aici. Învățăturile alea doar miroase așa, Domnul te iubește, Domnul e cu tine, Domnul îți dă, Domnul îți face, Domnul te duce așa pe brațe, Domnul, numai din astea așa, aia nu este o învățătură sănătoasă, fraților. Nu că nu e adevărat că Domnul te păzește, aia e adevărat. Dar uitați ce spune aici, care este hrana tare? Nu este obișnuit cu cuvântul despre neprihănire. Fraților, despre neprihănire, când vorbești despre neprihănire, vorbești
împotriva păcatului. Totdeauna, și atunci vorbești despre neprihănire. Oamenii care nu se mai suferă să li se vorbească că, Doamne, uite, trebuie să te ferești de păcat, trebuie să vorbești de aia, trebuie să... Nu le place hrana tare. Nu le place hrana sănătoasă din punct de vedere spiritual. Lasă-mi să ne spună de-astea. Ce bine, ce frumos, ce ne ține Domnul în brațul Lui și... Nu că nu ne ține Domnul în brațul Lui, El ne ține. Dar ca să ne țină în brațul Lui, uite-te și analizează-te pe tine în primul rând. Când pui condiții copilului, băi, dacă nu faci asta, nu primești asta altă. Dacă nu faci și tu curățenie sau orice poți să pui, da? Dacă nu îi impui copilului niște lucruri și când le face, aia este vorba de neprihănire, ai niște așteptări de la ei, ca Domnul să te țină în brațul Lui, are niște așteptări de la tine. Nu că El n-ar ști ce poți să faci și ce nu poți să faci, dar El vrea să vadă. El vrea să vadă că te preocupă, că te chinui să faci, chiar dacă dai cu stângul în dreptul. Deci, să avem mare grijă, da? Să nu ajungem acolo. Deci, învățătura asta despre neprihănire, te va duce la maturitate spirituală, fie că îți place, fie că nu. Nu e gustoasă, dar are capacitatea să te desăvârșească în umblarea ta cu Domnul. Învățătura pe care noi o primim în biserica asta și am primit-o dintotdeauna, are capacitatea să te desăvârșească în umblarea ta cu Domnul și a avut și o are în continuare. Trebuie doar să ne hrănim cu învățătura aceasta. Bun. Acum, am o porțiune unde vedem că hrana se strică. Sunt făcute o grămadă de studii, mă întorc chiar la hrana naturală, sunt făcute o grămadă de studii în care se arată, și poate le-ați auzit pe la radio, pe la televizor, în care se arată câtă mâncare se aruncă pentru că se strică. Sau pentru că oamenii au cumpărat prea multă din lăcomii. Asta facă. Americanii sunt pe primul loc, românii sunt pe locul 2, nu știu, am zis eu așa. Da? Cumpărăm și mă uit la mine în frigider. Am luat. Acum, de câțiva ani, slavă lui Dumnezeu, nu am mai luat. Am luat doar cât am mâncat de Crăciun acum. Am luat doar ce am mâncat. De ce? Ca să nu se mai strice, să o aruncăm. Dar sunt o grămadă de lucruri care se aruncă. Asta în case. Să vedeți cât se aruncă din magazine. Eu am trecut odată prin spate pe la Megamag și nu mi-a venit să cred. Pe la noi pe acolo. Am trecut și scoteau ei afară. Și băi, da, zic, eu uite câți cârnați aruncă ăștia. Cârnați, tot felul, mâncare neică, cu care puteai să hrănești un azil de bătrâni. De ce? Se strica. S-a stricat. A ieșit din termenul de garanție. Deci belșugul acesta duce într-acolo. La fel se întâmplă și în spirit, să știți. La fel se va întâmpla și se întâmplă și în spirit. Și mergem acum și o să stăm un pic aici, la Ioel. La Ioel, capitolul 1, de la 15 la 20. Ioel, Vechiul Testament, Ioel, capitolul 1, de la 15. Și zice așa: vai ce zi! Da, ziua Domnului este aproape, vine ca o pustire de la cel atotputernic. Ne uităm, ziua Domnului este aproape. Uitați-vă în jurul dumneavoastră, ziua Domnului este mai aproape ca oricând. Și spune așa la versetul 16, asta mi-a atras atenția. Nu s-a prăpădit hrana sub ochii noștri și n-a pierit bucuria și veselia din casa Dumnezeului nostru. Nu s-au uscat semințele sub bulgări. Luați aminte la toate cuvintele astea, că o să trecem prin ele. S-au uscat semințele sub bulgări, grânarele stau goale, hambarele sunt stricate, căci s-a stricat semănătura. Cum gem vitele, cirezile de boi, umblă buimace, căci nu mai au pășune, chiar și turmele de oi suferă. Către tine, Doamne, strig, căci am mâncat focului slazurile pustiei și para focului a părlit toți copacii de pe câmp. Chiar și fiarele câmpului se îndreaptă doritoare către tine, căci au secat pâraiele și au mâncat focul islazurile pustiei. Amin. Deci de ce zice? Nu s-a prăpădit hrana sub ochii noștri. Da? S-a prăpădit, adică s-a stricat sub ochii lor.
exact cum am spus de mâncarea care este din belșug și se strică și o aruncă și așa, așa se întâmplă cu cuvântul lui Dumnezeu, frații mei. Nu că se strică cuvântul lui Dumnezeu. Nu asta. Dar se strică învățătura, fraților. Când este multă și oamenii nu mai vor paia sănătoasă, învățătura începe să se strice. Pentru că unii pastori și unii învățători încep să dea învățătură care gâdile urechile. Da? Zice că s-a stricat sămânța. Sămânța este cuvântul lui Dumnezeu și s-a stricat sub ochii lor. Cuvântul lui Dumnezeu s-a stricat sub ochii lor. A fost sucit sub ochii lor. Și așa vedem și în ziua de astăzi. Așa vedem acum. Este atât belșug de cuvântul lui Dumnezeu că începe să se strice. Nu să se strice cuvântul, ci să se strice învățătura care e dată din cuvânt. Cuvântul nu se strică niciodată. Da? Sub ochii noștri. Sub ochii noștri, fraților. Suntem aici, sub ochii noștri ca și biserică, ca și copii ai lui Dumnezeu. Zice aici, s-au uscat semințele sub bulgări. Semințele sub bulgări. Ascultați-mă, sus era hrana, că s-a stricat hrana. Hrana este ce se dă de la amvon, da? Că spune Domnul care este, și o să ajungem și acolo mai târziu, robul pe care l-a pus și să dea mâncarea robilor, să dea hrană robilor. Deci hrana s-a stricat, învățătura este stricată. Este atât de multă că a început să se strice. Da? Zice, s-au uscat semințele sub bulgări. Bulgării suntem noi, fraților. Bulgării de pământ, noi suntem din pământ făcuți. Deci asta este simbolistica aici. S-au uscat semințele sub bulgări. Bulgării suntem noi, fraților, iar sămânța se usucă când nu este udată. Cuvântul lui Dumnezeu mai este numit și apa cuvântului în Biblie. Dacă nu ne udăm cu cuvântul lui Dumnezeu zi de zi, ne uscăm. Cuvântul lui Dumnezeu se usucă în noi. Sămânța aceea care a fost semănată când l-am primit pe Domnul nostru Iisus Hristos începe să se usuce în noi. Și nu numai noi. În toți aceia care sunt creștini. De aceea trebuie, cum am spus și data trecută, trebuie zi de zi cuvântul lui Dumnezeu. Udă-te zi de zi cu cuvântul lui Dumnezeu, cu rugăciune, stai în rugăciune ca Domnul să te ude. Când ați venit, când s-a uscat, cum îi zice, când s-a uscat, când nu făcea, e vorba de grădinarul acela, când a venit și a zis, s-a uitat la măslin, sau nu măslin, ce era, smochin. Și a zis, ce mai ține mai taie-l, că stă degeaba, nu face roade. Și a zis, mai lasă-l puțin, să-l sap la rădăcină, să-l ud și să-i pun gunoi la rădăcină. Ca Domnul să te ude, tu trebuie să stai în prezența Lui, nu te udă așa degeaba. Trebuie să fii cu El, să te hrănești cu cuvântul Lui, să te uzi cu cuvântul Lui, că El a pus sămânța în tine, dar ca sămânța să nu zice s-au uscat semințele sub bulgări. Și asta se întâmplă acum, frații mei. Suntem distrași din toate părțile și sămânța se usucă în noi. Dacă sămânța se usucă, nu vei mai aduce roadă. Dacă nu vei mai aduce roadă, cu ce te vei prezenta înaintea Domnului când va veni? Biblia spune că noi suntem chemați să aducem multă roadă. Multă roadă, nu puțină roadă. Deci, vedem ce spune aici, că s-au uscat semințele sub bulgări. Deci semințe sunt, nu că nu ar fi semințe, dar s-au uscat. Pe urmă vorbește, la următorul zice, grânarele stau goale, hambarele sunt stricate. Hambarele sunt stricate, grânarele stau goale. Uitați-vă în jurul dumneavoastră. O fi și frica de covrig, dar eu cred că nu e doar atât. Uitați cât suntem aici. Biserica stă goală. Hambarele sunt stricate. Păi grânarele și hambarele nu e altceva decât biserica, fraților. Stau goale și biserica s-a stricat. Este stricată. Nu zic neapărat de biserica noastră. Biserica în general este stricată, fraților. Învățătura care se dă este stricată. Sunt învățături stricate care se dau. Prin vest, mai ales, cum m-am și rugat. În America a venit și ce e bun și ce e rău. Au ajuns biserici luterane să accepte homosexuali, care să predice de la amvon. Serios? Ce arată asta? Stricăciune, fraților.
Deci hambarele s-au stricat și nu e vorba, s-au stricat și la propriu și la figurat. Am văzut câteva videoclipuri unde prin Franța parcă clădirile de biserică, alea frumoase, catedralele alea, au făcut club înăuntru, unde au venit deșucheați și au dansat, dezbrăcați și au făcut acolo, ca la club, cum vedeți peste tot. Deci biserica s-a stricat, fraților, exact cum spune aici, biserica este stricată. Și astea sunt doar câteva exemple. Cât de actual este cuvântul lui Dumnezeu, că da, sunt stricate. Căci s-a stricat semănătura. S-a stricat semănătura. Iarăși vorbim. Semănătura stricată este învățătura pe care o dă biserica și este stricată și nu hrănește. Nu hrănește. De ce? Pentru că asta se cere, fraților. Asta cer oamenii. Cine tot vorbește de neprihănire? Dacă ăia din Biserica Luterană din Suedia sau mai știu eu unde erau învățați zi de zi cu păcatul, cu neprihănirea, hrană tare care trebuia, vă spun eu că nu mai ajungeau să-și numească pastori homosexuali sau de partea cealaltă, LGBT-ști, hai să le zicem, că sunt mai mulți, să nu pierdem pe vreunul din vedere că se supără. Da? Deci nu mai ajungeau să-și pună învățători LGBT-ști, dar și-au pus pentru că le gâdile urechile. Și asta a fost dorința lor. Da? Deci învățătura pe care o dă biserica este stricată și nu hrănește. De ce se întâmplă lucrul acesta? La 2 Corinteni 9:10, aici ni se spune la 2 Corinteni 9:10. Zice așa: cel ce dă sămânța semănătorului și pâine pentru hrană, vă va da și va înmulți și vouă sămânța de semănat și va face să crească roadele neprihănirii voastre. De ce este sămânța stricată? Pentru că biserica nu umblă în neprihănire și nici nu vrea să umble în neprihănire, fraților. De aia. Și v-am spus, nu vorbesc de biserica noastră, neapărat. Intrăm și noi în aceeași găleată cu toată biserica universală. Da? Nu vrem să auzim de neprihănire. Nu, spune pastore altceva, să ne ridice, să ne... Uite, când aud de neprihănire mă dărâmă. Păi dacă te dărâmă înseamnă că ai o problemă pe care trebuie să o repari. Cum spune păstorul tot timpul, Dom'le, eu vorbesc. Dacă ți se potrivește pălăria, poartă-o. Dacă nu ți se potrivește, nu o lua. Ascultă în continuare, ia aminte la ce se spune. Și îmi place când spune pastorul Atlix lucrurile acestea. Bun. Deci biserica nu umblă în neprihănire și de aceea învățătura pe care o dă este stricată și nu hrănește. Mai departe, aici ni se spune, să mă duc înapoi la Ioel. Așa. Ioel, da. Și zice, Ioel era, așa, 17. Zice, s-au uscat semințele sub bârg, grătarea este așa, că s-a stricat semănătura. Și zice așa, cum gem vitele, cirezile de boi umblă buimace. Nu vreau să jignesc pe nimeni, dar aici este un simbol al omenirii în ziua de astăzi. Da? Cum gem vitele, cirezile de boi umblă buimace. Deci, din lipsa aceasta de hrană bună, care hrănește și se dă, cirezile de boi, care sunt omenirea, toată umblă buimacă, pentru că nu are hrană care să hrănească. Uitați-vă la omenirea din jur. Umblă buimacă, fiecare unde vrea. Ăla acolo, nu știe unde se ducă. Uitați-vă ce haos este acum, cu vaccinarea. Nu e vaccinarea, au murit unii, n-au murit. Stai să vedem, au fetuși umani înăuntru, bucățele, celule de fetuși umani, unii vin și spun, unii din biserică vin și spun, da, nu au, alții vin și spun, da, au. Deci umblă buimace. Deci oamenii sunt într-o confuzie totală pentru că li se dă hrană care nu hrănește și umblă buimaci. E păcat, nu-i păcat. Ești predestinat. Dacă ești predestinat, poți să faci ce vrei, că Dumnezeu te iartă și te bagă în împărăția Lui așa. Oricum, n-are nimic, vină încoace, că te iau cu grămadă, că tu ești predestinat. Nu ești predestinat. Dacă păcătuiești, tu deja ești mântuit, nu contează, ești odată mântuit, totdeauna mântuit. Dincolo spune, păi stai puțin, alții spun că nu e așa. Dacă nu umbli în neprihănire, s-ar putea să-ți pierzi mântuirea.
Alții, n-ai dreptate, ești prea radical. Și exemplele pot continua. Exemplele pot continua. Tocmai de aceea omenirea umblă buimacă pentru că nu are hrană care să hrănească. Uitați ce spune aici. Și mai departe. Și zice așa, căci nu mai au pășune. Deci nu este pășune, nu au de unde să ia. Și pe urmă spune așa, că de-aia am zis că nu vreau să jignesc pe nimeni. Zice, chiar și turmele de oi suferă. Și e separat, chiar și turmele de oi. Fraților, turmele de oi suntem noi. Sunt oamenii din biserică, este biserica, turma Domnului. Domnul spune, nu te teme, turmă mică. Domnul totdeauna ne-a asemănat cu oile. Da? A spus, dacă un păstor își pierde o oaie și lasă pe alea 99 pe pășune, se duce să o caute pe aia care era. Deci, clar vorbește despre oameni. Zice, turmele de oi suferă. Sunt oameni din biserică. Turma Domnului suferă din lipsă de cuvânt hrănitor. Suferă din lipsă de cuvânt hrănitor. Dar știți care e problema? Că suferă, dar nu-și dă seama că suferă. Zice că așa e bine, așa trebuie să meargă. Da? Li se vând orice, dar nu li se dau cuvântul lui Dumnezeu. Mergeți la moaște, mergeți la, mai știu eu unde, du-te în pelerinaj la Ierusalim, du-te în pelerinaj la, nu știu, Guadalupe, du-te în pelerinaj la Lourdes, du-te în pelerinaj pe muntele de aici, de la noi. Au unii care se duc în pelerinaj aici, cum îi spune, în Odorheiu Secuiesc, mi se pare pe acolo, mi se pare că este, se duc în pelerinaj acolo, că nu știu ce s-a întâmplat și a apărut nu știu cine, n-am reținut exact, și că Fecioara Maria a venit și a zis, omorâți-i pe ăia care sunt protestanți, că vă dau victorie, pe bune. Dar pe tine te duce capul așa un pic, să zici cum adică Dumnezeu mă trimite pe mine să omor pe cineva? Nu. De ce? Li s-a dat hrană care nu hrănește, li se dă hrană care doar îi ține așa, într-o stare de amorțeală. Îi ține într-o stare de amorțeală. Da? Deci, turma Domnului suferă din lipsă de cuvânt hrănitor. Cei care trebuie să dea hrană nu dau ce trebuie. Dau doar ce le convine, dau ce aduce profit bisericii. Normal, dacă vii și spui, dom'le, asta cu mers la moaște și în pelerinaj la Sfântul nu știu care, nu e biblic, așa că nu vă mai duceți. Aoleu, serios? Păi și noi cu lumânările, cui le mai vindem? Și iconițele astea pe care le-am făcut, cui le mai vindem? De unde mai scoatem niște bani și noi? Și mai știu eu ce altceva, de unde le mai facem? Fraților, vorbesc de niște lucruri. Și dacă le spun că așa, cărțile astea cui le mai vând? Știți, rugăciunea trebuie să fie din inimă, să te rogi. Păi și noi cărțile de rugăciuni cui mai vindem? Păi doar o rugăciune a dat Domnul Iisus. Restul a zis să vină din inimă și să nu repetăm aceleași cuvinte ca păgânii. Dar am făcut rugăciune de seară, rugăciune de dimineață, rugăciune de prânz. Da? Deci sunt toate rugăciuni, ca la musulmani. Te rogi de nu știu câte ori pe zi. Astea nu sunt de la Dumnezeu. Nu zic că nu trebuie să te rogi de nu știu câte ori pe zi, dar este la mintea cocoșului. Și discutam cu copiii mei într-o zi și le-am spus, te rog să te pui în locul lui Dumnezeu. Și tu ești Dumnezeu, stai pe tron, iar supușii tăi vor veni în fiecare zi să-ți spună aceeași poezie. Da, aceeași poezie, nu alta. Ție ți-ar plăcea? Oh, nu, nici de cum. Deci dacă ție nu ți-ar plăcea, ce te face să crezi că lui Dumnezeu îi place? Că tu vii zi de zi să spui aceeași poezie. Deci să ne gândim un pic, că Domnul ne-a dat cap. De ce? Pentru că biserica ne-a hrănit cu cuvinte, cu lucruri care nu hrănesc. Cei care trebuie să dea hrană nu dau ce trebuie. La Matei 24, 45 la 51 este foarte clar aici Domnul Iisus Hristos. Matei 24, de la 45 la 51 și zice așa, 45, zice, care este robul credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slujilor sale ca să le dea hrana la vremea hotărâtă? Hrana, fraților, hrană care hrănește. Zice, ferice de robul acela pe care stăpânul său la venirea lui îl va găsi făcând așa. Adevărat vă spun că îl va pune peste toate averile sale. Dar dacă este un rob rău, care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină, și dacă va începe să bată pe tovarășii lui de slujbă, deci vedem că supușii lui Dumnezeu care trebuie să le dea hrana sunt tovarășii lui de slujbă, deci el nu era mai mare peste ei.
El doar trebuia să le dea hrana. Pastorul care este pus aici, eu și păstorul și oricare ar fi, da? Este pus doar să dea hrana, punct. Nu este mai mare peste ei. Nu vin să bată tovarășii lui de slujbă. Și să-i bată pe tovarășii lui de slujbă, spune aici, și să mănânce și să bea cu bețivii. Aici am avut o revelație ieri când studiam. Zice, dacă bat pe tovarășii lui și să mănânce și să bea cu bețivii, este unul care, pe aia care caută neprihănirea, începe să-i bată și să le spună, du-te bă de aici, că tu vii și îmi strici biserica, da? Ăia care caută neprihănirea îi bate și îi scoate, îi dă afară sau îi dă deoparte. Și pe urmă zice să mănânce, să bea cu bețivii și stă și predică doar lucrurile care gâdilă urechile, care nu hrănesc și care aduc doar plăcere. Asta face, asta este, eu așa am avut ieri revelația asta, zic, Doamne, asta arată cu care bețivi stă să bea, să mănânce. Păi tot cu ăia de acolo, dar ăia cărora nu le place să le vorbească de neprihănire, le place să le vorbească doar de lucruri așa care gâdilă urechile frumoase, despre prosperitate, despre, nu știu, vii tu și faci nu știu ce ai, nu știu ce puteri din astea. Asta le place. Și eu asta cred că înseamnă aici stă să mănânce, să bea cu bețivii. În loc să, cu tovarășii lui de slujbă, să le dea hrana la așa, ascultă câțiva, sau poate mai mulți, cărora nu le place hrana tare și le face lor pe plac. Asta am avut o revelație ieri când am citit. Zice, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. Îl va tăia în două și va fi soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Deci vedeți că soarta lui nu era aia. Asta este interesant aici. Soarta lui când a fost pus să dea învățătură era alta, era să fie pus în cinste, era să fie slujitorul lui Dumnezeu. Și zice, hopa, ai dat o strâmbă. Da? Nu mai e soarta ta asta. Apropo de ce am spus mai devreme cu odată mântuit, totdeauna mântuit. Pentru tine e o soartă. Asta este pentru tine. Dacă umbli cu Hristos. Dacă nu, va fi soarta fățarnicilor. Și zice, acolo va fi prânsul și scrâșnirea dinților. Și aceasta este problema. Cei care trebuie să dea hrana nu dau ce trebuie, dau ce le convine. Acum, ultimile două scripturi. Consecința acestor lucruri pe care le-am citit până acum va fi una dureroasă. Dumnezeu va lua cuvântul de pe pământ. Cum va lua Dumnezeu? Da, Dumnezeu va lua cuvântul de pe pământ. De ce? Pentru că a fost nesocotit, pentru că a fost răstălmăcit, pentru că a fost trunchiat și puteți să adăugați dumneavoastră ce vreți aici. Da? Pentru că și așa mai departe. La Amos, capitolul 8, ni se spune foarte clar lucrul acesta. La Amos, capitolul 8. Amos 8, de la 11 și 12, două versete. Iată vin zile, zice Domnul Dumnezeu, când voi trimite foamete în țară. Nu foamete de pâine, nici sete de apă, ci foamete și sete după auzirea cuvintelor Domnului. Vor pribegi de la o mare la alta, de la miază zi, de la miază noapte și la răsărit, vor umbla istoviți încoace și încolo ca să caute cuvântul Domnului și tot nu-l vor găsi. Deci Dumnezeu va lua cuvântul de pe pământ. Spune aici, în Biblie. Cum îl va lua? Păi în primul rând îl va lua prin răpire, fraților. Și când va veni răpirea bisericii, atunci odată cu biserica va fi luat și cuvântul lui Dumnezeu de pe pământ. Pentru că Biblia ne spune că, virgulă, cuvântul lui Dumnezeu este încercat în cuptoare de lut de 7 ori, încinse de 7 ori. Noi suntem cuptoarele de lut. Biserica în care se lășluiește cuvântul, în care se lășluiește Hristos, care este cuvântul, acolo este cuvântul lui Dumnezeu. Biblia, ăsta e doar un device electronic, acum o dăm pe de-astea mai noi. Da? Ăsta e doar un device electronic. Biblia este doar o hârtie. Da, ce scrie în ea este valoros, dar dacă nu are cine să
ți-o răstălmăcească, să ți-o răstălmăcească, nu, să ți-o explice, este doar o carte ca toate celelalte cărți. Și uitați-vă la fiecare dintre dumneavoastră. Eu m-am apucat de mic, mi-a plăcut și m-a atras să citesc Biblia. Nu prea pricepeam mare lucru. Mai ales când ajungeam la enumerarea numelor, deja mi se lua și ori săream peste, ori mă opream și nu mai citeam. Dar dacă studiezi atent, ai să vezi că toate numele alea au niște semnificații și înseamnă ceva. E un întreg studiu. Dacă te uiți, rămâi blocat câtă înțelepciune este. Deci cuvântul lui Dumnezeu, fără cineva în care să fie cuvântul lui și să le explice, este degeaba. Și aduceți-vă aminte de famenul etiopian. Ce făcea famenul etiopian când se ducea înapoi la el acasă? Stătea în căruță și citea Biblia, citea Isaia. Și când a venit, zice, păi ce faci aici? Înțelegi tu ce citești? Păi nu. Zice, cine e acesta despre care se vorbește? Și atunci, Dumnezeu, Filip, îi explică și ia de la Vechiul Testament și află cine era, despre ce vorbea acolo. Deci vedem că a fost nevoie de un om plin de Duhul Sfânt, plin de cuvânt, care să-i explice. În ziua care biserica va fi răpită de pe pământ, nu vor mai exista predicatori, decât ăia care au predicat, de care am zis aici. Da? Care au dat hrană nesănătoasă. Va fi nevoie, deci ca să vedeți că totul se leagă, va fi nevoie, deci vă dați seama, vor fi 144.000 dintre evrei care vor predica Evanghelia, ăia vor fi. Vă dați seama, 144.000 pe tot globul pământesc, cam puțin, zic eu. Deci, Domnul zice, nu zice că nu va fi deloc, dar nu-l vor găsi pentru că e aici colo. Da? Domnul va fi nevoit la un moment dat să trimită niște îngeri să predice Evanghelia, spune în Apocalipsă. Am văzut un înger care zbura cu o Evanghelie veșnică în mână și striga. De ce? Pentru că cuvântul lui Dumnezeu va fi luat de pe pământ. Va fi luat de pe pământ, de ce? Pentru că nu a fost prețuit. Și după ce biserica va fi răpită, ce urmează, fraților? Păi urmează lucrarea de rătăcire, de care ni se vorbește la 2 Tesaloniceni 2, de la 11 la 12 și cu asta încheiem. 2 Tesaloniceni, am mai vorbit de lucrarea asta de rătăcire în alte predici, dar trebuie să ne amintim. 2 Tesaloniceni 2. Cuvântul Domnului zice așa, 2 de la 11 și 12. Nu este interesant că la Amos este 8, 11 și 12 și la 2 Tesaloniceni este 2, 11 și 12? Același număr de verset. Lucrurile se leagă. Și zice așa, din această pricină, din ce pricină? Pentru că nu au iubit așa. Dumnezeu le trimite o lucrare de rătăcire ca să creadă o minciună, pentru că toți cei ce n-au crezut adevărul și-au găsit plăcere în nelegiuire, în hrana nesănătoasă, da? Să fie osândiți. Din această cauză Dumnezeu va lua cuvântul de pe pământ și va lăsa această lucrare de rătăcire. Cei mai mulți speculează că această lucrare de rătăcire nu o dă nimeni ca sigură, dar această lucrare de rătăcire și are sens. Pentru că dacă vă uitați la toate filmele, la toate documentarele, la toate lucrurile astea, extraterestri. Și în ziua în care, și am înțeles de la mai mulți, nu de la unul singur, că ăștia cu New Age-ul, da, care promovează unirea tuturor religiilor și așa mai departe, ăștia au la ei o profeție în care se spune că vom intra într-o iluminare a tuturor așa, iar ăia care nu se vor supune vor veni, zice, stăpânii lor, da, ăia, da, care, așa, și îi vor lua așa cu niște nave pe ăia care nu se vor supune și îi vor duce în altă parte a Universului, că nu s-au adaptat la noua ordine mondială, cum am spune noi astăzi. Și se presupune și se speculează că această lucrare de rătăcire, în ziua în care biserica va dispărea, milioane de oameni vor dispărea de pe pământ, ce s-a întâmplat? Ei au răpit extraterestri. Au venit și au luat extraterestri. Nu, serios vorbesc. Adică nebunește râsul, dar se promovează lucrul ăsta în fiecare zi. Zi de zi, zi de zi. Aseară mâncam
terminat de mâncat și mai stăteam așa un pic, spărgeam niște semințe și era pe, cum îi spune, că nu ne mai uităm la știri, era pe History, era emisiunea Extraterestri Antici, aia cu extraterestri antici, poate ați mai văzut-o. Eu mă uit la ea, e interesant să văd exact chestia asta. Hai să vedem ce bălmăjesc ăștia. Fraților, deci până acum am auzit lucruri care, mai treacă mea. Băi, dacă n-am văzut că s-au legat și de cina Domnului, că este un semn extraterestru. Cina Domnului? Da! Uite că și indienii aveau o chestie, nu știu ce le dădea să bea și uite aici, arătau ei niște de-astea, desene de alea de ale lor, uite cum îi dădea. Ce indienii? Uitați-vă la ăia, cum îi cheamă? E ceva cu cina asta, Domnul, cu Euharistia, spun ei, așa se numește. E ceva, dar nu reușeau să spună ce este de fapt. La un moment dat a zis unul că în Grecia, când un muritor ajungea pe muntele Olimp, îl luau zei, îl răpeau extraterestri. Da? Asta se face legătura între extraterestri și zei. Da? Îl luau extraterestri și îl duceau. Când îl luau acolo sus pe munte, după ce făceau ei ce treabă aveau cu el, nu știu ce treabă aveau cu el, dar eu știu că au fost câteva femei care s-au întors gravide de acolo și au făcut un Hercule, au făcut cred că mai mulți au fost de ăștia, de erau semizei. Nu știu pe toți pe nume, Hercule e cel mai faimos. Da? Deci au fost și femei care au fost răpite de zei și zice că după ce îi trimiteau înapoi de acolo după aia, le dădeau să bea nu știu ce, beau o băutură. De ce? Uitau ce au văzut. Ca nu cumva să nebunească că au văzut pe zei și ce au văzut acolo să nu ia razna și în 48 de ore uitau tot ce au văzut. Și făceau legătură între chestia asta și cina Domnului. Frate, așa abominații eu n-am mai auzit. Să iei cina Domnului să o pui pe seama extraterestrilor. Pe bune? Deci până unde ajunge? Și sunt oameni care se uită la lucrurile astea și zice, wow, ai văzut, frate? Așa e, bă. Și când vor veni extraterestrii ăia de așa, vor zice, da, frate, aveau dreptate ăia, uite, ai văzut? Ăștia sunt creatorii noștri de fapt, nu Dumnezeu. Ăștia, extraterestri. Exact. Câți bani se bagă în lucrurile acestea. De ce? Și uitați-vă că în ultimile dăți se discute despre lucrul ăsta. A ieșit, și am mai spus lucrul ăsta, a ieșit fost ministru al Ministerului Spațial din Israel, a ieșit să spună că da, extraterestrii sunt, au vorbit cu ei, el, americanii, ei vorbesc cu ei și au spus că deocamdată omenirea nu prea e gata și să se intre în Federația Stelară sau Spațială, deci că era de la Star Trek, dar mă rog, așa se numește, Federația Spațială, nu suntem gata să intrăm și că Donald Trump știe despre extraterestri, dar nu l-au lăsat ei să spună. Ok. Și se merge pe lucrul ăsta în continuare. Plus că au început să fie, nu mai căutați pe internet de curiozitate, au început să fie o grămadă de apariții din astea, lumini pe cer, aici, colo, au filmat nu unul, înainte era unul, ai făcut fake. Nu, vin filme de la mai mulți. Uite, domne, ce am găsit, ce am văzut, uite, s-a dus așa și într-o dată a dispărut în mare. Deci asta va fi lucrarea de minciună, fraților. Și Dumnezeu o va permite. De ce? Pentru că nu au crezut adevărul. Pentru că cuvântul lui a fost nesocotit. Aleluia! Deci, ca o concluzie, haideți să ne hrănim cu hrană sănătoasă. Haideți să dăm deoparte tot ce nu zidește, tot ce nu ne aduce, nu ne folosește. Poate ne gâdile urechile, poate ne plac cumva, dar nu este. Și apropo de asta, aseară m-am amuzat că, v-ați văzut cu toții, eu am slăbit în ultima vreme și am slăbit doar mâncând mai puțin cu cântarul, efectiv cu cântarul, am cântărit mâncarea. Am mâncat orice, dar am cântărit mâncarea. Și aseară, ieri când studiam, am găsit la Ezechiel, am reținut și Scriptura, unde îi spune lui Ezechiel la capitolul 4:10 și îi spune Domnul să ia nu știu ce semințe la el, nu știu ce, să mănânci cu cântarul, să cântărești și să mănânci câte puțin, cu cântarul să mănânci. Și m-a buvnit râsul.
Deci cumpătarea nu este doar de la așa, este de la Domnul și asta m-a încurajat, ca să zic așa, zic, băi, nu sunt eu nebun. Aleluia! Deci acestea fiind zise, umblați cu Domnul, căutați hrana sănătoasă, discerneți lucrurile care sunt învățătură, nu fugiți de învățăturile care vorbesc despre neprihănire, care ne îndreaptă către neprihănire. Chiar dacă zice, îmi dă depresie, nu, fratele meu, nu. Caută-le pe acelea despre neprihănire. Pentru că neprihănirea este condiția să-L vedem pe Dumnezeu. Pentru că El este neprihănit. Și ce nu este neprihănit nu poate să stea în prezența Lui. Amin? Aleluia!